grătierul Ion. Am lucrat 27 de ani pe la o întreprindere de stat. Păi avem de mult, ai plăcuță. Pe 80, cred, pe 80 a luat o vacă, am terminat eu cu serviciu. Acum e lucru diferit, avem mai multă experiență, ne-am profilat pe mai multe mecanică utilaje, care ne-au ușurat munca, e altfel de timp mai liber. De atunci făceam numai manual, mai la orice. Acum, băgând mâncare automată, rănim cu tractoare automată. Acum avem rețetă făcută de nutriționist, avem rețetă cum se dă la o fermă mare. Deci, avem amestec de lucernă, ovăz, siloz. Am o pasiune că îmi place la animal, îmi place să-l cresc, să-l iau de mic, să-l bibilez, să-l aranjez, să fie ca lumea, să-i dau mâncărică bună, să dea și el. Dea ce e mai bun, dă și el ce e bun.